Tremendous. So just very quickly, we had this idea. Myself and Valentin are involved in the Schumann Trainee Committee, and so we were, I suppose, elected at the start of this term to represent the interest of the trainees in whatever way that might be. We had this idea at the start of our term that we would establish a kind of a platform where we would try and interview people and promote the languages of the European Union, which are maybe a little bit less commonly featuring in the endeavors of the European institutions in Brussels. Now, obviously, there's no shortage of Romanian speakers in Brussels, but what we mean is that often the official endeavors are carried out in English, French, or in German. At least this has been my experience. And we thought maybe that it would be a nice idea to see more such events, like celebrating the lesser spoken languages, and certainly as a speaker of Irish, this is something that I felt quite strongly about. Now, ultimately, obviously, it wasn't quite possible to pursue this in the way that we had envisaged because of the ongoing restrictions, but this is an idea that Anna Maria, I'm happy to say, picked up and ran with. And so she suggested reaching out to you and to try. Grateful to her for that. So that is the long and the short, essentially, of this idea. And once again, I'm very, very grateful to all of you for being present here today. First and foremost, to Mr. Stefanuța and to Ms. Medelianu for their participation. Also to Ioana for helping to facilitate it. Certainly, we're very, very grateful to all of you for that. I'm Valentin Calfa, and I'm the communication coordinator of the Schumann Trainees Committee. Just to let you know, I have to go now. I have a workshop with my team, and I really have to go. I'm really sorry for that, but Adam will be here. So thank you so much, Mr. Stefanuța, Monica as well, and Ioana for facilitating it, Anna Maria for basically putting this all together. And yeah, I hope you have a good interview. I have to leave. Thank you so much. Thank you so very much. much, Valentin. Thank you for your time, and have a great day. Thank you as well. Thank you. Thank you. It was nice hearing you. Right. Okay, we have visual. We have visual. I didn't want to appear on camera driving or anything like that. But I'm very happy to speak to you. Also on this Romanian interview part, if you'd like. Do you know what? So what I'll do then is that I will take my leave. I think there's no need for me to be here for the Romanian speaking part. As much as I'm an admirer of the Romanian language, I think that my presence will be mostly unnecessary. And with that said, there's no longer any need for you all to be to resort to English on my behalf. I release you to speak once again in your native language. So thanks again to all of you, and I will be in contact soon. Thank you very much, Adam, for the introduction and for your time, and have a nice day. And you. Thank you. Bye. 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 Putem să începem acum cu întrebările în limba română? Da. Pentru început, ați putea să ne spuneți în câteva cuvinte ce rol ocupați în Parlamentul European dumneavoastră? Și eventual am putea să începem în ordinea în care apăreți pe ecranul meu. Prima este doamna Monica Medelianu, apoi doamna Ioana Cucoș, apoi domnul Nicolae Ștefănuță. Bună ziua, din nou. Numele meu este Monica. Lucrez în Parlamentul European deja de mulți ani, din 2007. Am început ca jurist lingvist în secția română a Direcției pentru Acte Legislative și în urmă cu câțiva ani am aplicat pentru un post de șef de unitate și acum sunt în aceeași direcție, dar conduc o unitate compusă din aproximativ 25 de colegi care fac parte din secții diferite. Deci este o activitate foarte interesantă, avem contacte, am și echipa română printre echipele mele, dar în același timp contacte zilnice cu colegi de toate naționalitățile, aș putea spune, și lucrul ăsta mi se pare foarte, foarte impresionant și interesant în același timp. Bună ziua, sunt Nicu Ștefănuță, europarlamentar USR Plus, europarlamentar din mandatul 2019, membru al comisiilor de mediu, buget și de relații externe al Uniunii Europene și în același timp vicepreședinte al delegației UE-SUA din Parlamentul European. Sunt aici pentru că mă interesează problemele tinerilor, mă interesează
chestiunile ce țin de drepturile lor, de angajarea lor, chestiunile ce țin de trainees, interni, stagiari. Consider că niciun fel de muncă nu trebuie făcută neplătită. A fost parte și din campania mea care m-a dus aici în Parlamentul European și de aceea mă bucur mereu să discut cu stagiari Schumann. Bună ziua! Numele meu e Ioana Cucoș. Lucrez pentru Nicu Ștefănuță de 1 an jumătate aproape. Sunt asistenta lui acreditată de aici, de la Bruxelles. Ca rol în echipa Team Ștefănuță, ca să zic așa, mă ocup de legătura lui Nicu cu tineretul și de partea de comunicare, cel mai mult. Acesta este și rolul meu aici. Nici nu știam de fapt dacă o să particip la interviu sau nu. Nu știu dacă vă ajută neapărat experiența mea, dar sunt aici să răspund la întrebările la care credeți că aș putea să răspund. Era mai mult pentru asistență tehnică. Puteți să dezvoltați mai mult despre ce înseamnă să fii român în Parlamentul European și cum este perceput multilingvismul în instituție? În aceeași ordine? Sau schimbăm? Da, în aceeași ordine. Nu cred, odată intrat în Parlamentul European, nu mai contează cetățenia sau, nu știu cum să spun chestia asta, devii cumva funcționar european. Nu mai contează țara din care vii, lucrezi pentru un proiect comun, de interes comun și îți vezi colegi de alte naționalități care lucrează cu aceeași pasiune și iarăși un lucru foarte interesant pe care l-am observat de-a lungul anilor este că, fiind parte din același corp profesional, ajungem să gândim la fel, ajungem să avem aceleași valori, aceleași preferințe, același simț al umorului și nu ne mai desparte această etichetă de naționalitate. Pur și simplu lucrăm cu toții împreună într-un scop comun. E adevărat că pentru colegii care vorbesc engleză sau franceză, care din țările respective, e mult mai ușor, fiindcă acestea sunt limbile cele mai folosite în prezent în instituții, dar în rest, faptul că sunt româncă nu are o implicație aparte asupra activității mele. Iar multilingvismul este, până la urmă, una din trăsăturile esențiale ale Uniunii Europene, este ceva ce ne asigură egalitatea. Ne putem exprima în orice limbă, putem asculta părerile exprimate de alți colegi în orice limbă, totul este interpretat, tradus aproape simultan. Deci, din nou, este o trăsătură cheie a Uniunii Europene și a Parlamentului în special. Eu le spun mereu colegilor care spun că interesul României, interesul Franței, interesul Germaniei sau aduc argumente de acest gen, că Parlamentul European nu este un echo chamber, o cameră de ecou a Consiliului de Miniștri. Noi suntem aici să reprezentăm un interes cetățenesc europenesc. Bineînțeles că voi apăra interesele românilor în Europa, dar mie îmi place de multe ori să le spun că și ei trebuie să-și apere interesele europene, drepturile europene. E și parte din platforma mea. Lupt foarte mult pentru drepturile europene ale românilor, pentru că am viziunea că dacă oamenii înțeleg că au niște drepturi foarte clare, chiar pecuniare, patrimoniale, prin faptul că sunt europeni și trăiesc oriunde în Europa, eu cred că așa facem oamenii să fie, de fapt, mai europeni efectiv, atunci când își cunosc drepturile. Iar colegilor mei care defilează prea patriotic, prea naționalist aici în Parlamentul European, eu le amintesc că nu suntem o a doua cameră de Consiliu, ci suntem o cameră independentă de reprezentarea cetățenilor. Și cumva eu mă mândresc să fiu aici parlamentar român, dar să reprezint și alți europeni, și nu doar români. Ioana, care e experiența ta? Eu sunt perfect de acord cu ce a zis Monica. Sincer, de când lucrez în Parlamentul European, nu m-am mai simțit deloc cetățean român, m-am simțit cetățean european. Și, într-adevăr, este și o experiență, este, să zicem, un prilej să exersezi alte limbi străine, dar nu te simți diferit, te simți la fel cu cei care lucrează. Într-adevăr, poate în afara experienței Parlamentului se mai simt diferențe la care încercăm să lucrăm, noi ca oameni și noi ca naționalități, dar asta este altă întrebare deja, alt răspuns. Dar mă simt european, nu mă simt româncă. Nu cred că m-a întrebat cineva ce naționalitate sunt sau cum e în România sau
să fie sceptic atunci când are o conversație cu mine. Din contră, am primit numai deschidere și chiar apreciere, că de fiecare dată dacă sunt mai drăguță sau așa, mă întreabă cineva dacă mă port frumos sau dacă sunt politicoasă, de unde ești? Că ești atât de pozitivă și ești atât de bucuroasă, zâmbitoare. Și poate că ar trebui, da, să ne mândrim cumva că suntem români, dar în niciun caz să vedem că este un defect. Dacă mai pot Nu adăuga percepem ceva asta ca aici, pe un defect. mai adăuga că în întâlnirile cu americanii, de multe ori partenerii noștri americani ne întreabă state your country și pentru noi din Parlamentul European e ciudat că noi între noi nu ne prezentăm niciodată. Sunt Nicu Ștefănuță din România. Poate mai degrabă sunt Nicu Ștefănuță care este în grupul Renew Europe aici în Parlamentul european care lucrează pe mediu și buget și rar zicem din țara X, ceea ce pentru americani este fascinant că așa ceva există. Aș putea acum să vă întreb ce pași ați făcut ca să ajungeți în locul în care sunteți acum în carierele voastre? Pentru mine a fost ceva evident. De când eram în facultate, am terminat facultatea de drept și la un moment dat, cred că în anul 3 am avut materia drept comunitar, când am învățat mai mult despre Uniune, despre tratate, despre tot acest concept european și a fost ceva ce m-a atras foarte mult. Și pe urmă, cumva, lucrurile s-au aranjat de la sine. Atâta timp cât ai un interes clar în față, universul te ajută. Faptul că am absolvit și un liceu bilingv a contribuit la meseria pe care am practicat tot timp de peste 15 ani în Parlament și un pic înainte, când am lucrat în structurile de la nivel central din România. Așa că lucrurile s-au legat. Deci a fost, faptul că am vorbit mai multe limbi străine, absolventă facultății de drept, experiența din administrația din România, toate m-au ajutat să trec acest concurs EPSO și să ajung să lucrez ca jurist lingvist. Prin EPSO am trecut și eu, acum 14 ani, am fost și eu funcționar european o bună bucată de timp, dar cred că meseria asta europeană e o menire, nu e doar o meserie, pentru că începe de foarte devreme. Și Mădălina și Ioana, dar și eu, am avut mereu o pasiune pentru limbi străine, pentru alte comunități etnice, pentru alte naționalități. Și europenismul ăsta cumva nu se întâmplă de pe o zi pe alta, trecând un concurs, ci cumva fie l-ai în suflet, fie îl cucerești mai greu, poate prin experiențe europene, prin călătorii, prin Erasmusuri. Însă pentru mine a fost varianta A, chiar de la început mi s-a părut fascinant să văd maghiari, să văd germani, să văd alte naționalități în jurul meu, în Transilvania, de unde sunt. Și mereu mi s-a părut fascinant această alteritate, faptul că există oameni altfel decât noi, dar în același timp similar și avem lucruri comune. Deci, pentru mine a fost mereu o menire, la care se adaugă mii de ore de învățare. Pentru mine parcursul a fost puțin diferit. Într-adevăr, am început și eu ca Monica, am absolvit un liceu bilingv, iar apoi m-am mutat chiar aici la Bruxelles, am fost studentă la ULB, unde am studiat comunicare. Însă era foarte greu în 2008 pentru români, că tot am vorbit, a fost întrebarea precedentă, să ne găsim un job după absolvirea facultății. Drept urmare, având în vedere că România era teoretică, nu e, dar practic a intrat în 2014, m-am întors în România și am pus puțin Ioana, pe stand-by. 7, vezi că ai greșit, trebuie să cat aici. 2007. Ce am zis? 2007. 14. Nu, 2007 a intrat teoretic, practic, abia în 2014 am avut drepturi de pline. Te referi la drepturile de muncă. Da. Așa e, da. Românii și bulgarii au stat puțin mai la coadă până în 2014. Știu că se tot prelungeau. Noi tot speram că după 5 ani, gata, se opresc. Și eu am zis că în 2008 este momentul bun când m-am mutat la Bruxelles, dar până în 2014 încă nu era rezolvată situația. Drept urmare, nu puteam să am un job în Belgia fără permis de muncă. Așa că m-am întors în România, m-am înscris la științe politice în țară, m-am înscris și la o facultate de comunicare în țară, mai mult de curiozitate, să văd cum se face comunicarea la noi. Și, sincer, aceste două facultăți din țară mi-au oferit prilejul să fiu studentă Erasmus de 4 ori, cu bursă Erasmus,
Am plecat cu bursă Erasmus de 4 ori, iar apoi am descoperit pasiunea pentru civism și pentru politică. A venit chiar, cred că pe la 26-27 de ani și am început să mă orientez spre direcția asta. Dar a fost un drum greu și chiar și ai mei îmi ziceau că sunt eternul student. Eram mereu plecată și mă fascina oarecum multiculturalismul și faptul că, să zicem că în altă parte este altfel decât în România și de ce. Mereu mă întrebam de ce. Cred că de ce-ul acesta m-a ajutat să ajung unde sunt azi acum. Mulțumesc! Să fim veșnic curioși, să fim mereu curioși. Cred că este important și să ne răspundem la întrebări, să nu fim indiferenți. Mulțumesc! Ați putea acum să îmi spuneți cum vedeți viitorul carierelor voastre? Am avut până acum o carieră fantastică, deci pentru mine sunt într-un loc în care sunt mulțumită. Asta nu înseamnă că m-am oprit, dar vreau să mă bucur de ceea ce se întâmplă în prezent și să las lucrurile să evolueze de la sine. Ca funcționar există o anumită limitare, adică poți să mergi până la un anumit punct, după care te cam oprești. Dar ceea ce vreau să fac este să nu mă opresc doar din cauza carierei, ci să continui să-mi aduc contribuția în diversele zone de activitate, printre care se numără și integrarea stagiarilor în direcția de acte legislative, lucru pe diverse dosare. Activitatea este foarte diferită și există foarte multe zone în care pot continua să contribui mulți ani de acum înainte. Cariera unui om politic e diferită într-un fel, pentru că ea este mai puțin trasată, mai puțin previzibilă și mai dependentă de un lucru simplu, de voturile oamenilor și de dinamica politică de partid, mă rog, și așa mai departe. Eu am intrat totuși în politică, deși recent, acum 4 ani, după o carieră de funcționar, cu gândul să dau foc la corăbile din spate. Știți acea metaforă a cartaginezilor care au plecat la cucerirea Romei lăsând trecutul în spate. Bineînțeles că nu știu, dacă în cariera viitoare nu mi-ar aduce o realegere sau un alt drum în politică, poate că m-aș întoarce în jobul meu, însă nu am plecat la drum cu mentalitatea asta. Vreau să schimb, să fac parte din schimbarea de clasă politică din România. Și vreau să întrupez un nou tip de politică pe care sper că oamenii poate observă și se identifică cu ea. Pentru că prea mulți ani noi am spus politica este urâtă, este pentru oameni corupți, este cum este și cumva ambiția mea este să dovedesc că totuși cumva se poate, cu decență, cu competență, cu umanitate. Iar ca o completare, eu vreau tot așa să mă bucur de experiența pe care o am acum și să îl ajut pe Nicu să demonstrăm că politica nu este urâtă așa cum tinerii o percep. Mulțumesc! Parlamentul are 2 dimensiuni, o dimensiune administrativă și o dimensiune politică. Dumneavoastră sunteți reprezentanți a câtei o dimensiune dintre acestea și aș vrea să vă întreb dacă ați putea să lăsați o descriere a celor 2 dimensiuni și cum interacționează între ele. Aici aș vrea să-i dau cuvântul domnului deputat, Nicu Ștefănuță, pentru că e o anumită ordine în această prezentare. Dacă am înțeles bine, relația dintre administrație, politic, sau mi-a fost un pic neclară. Da. Dimensiunile diferite. Da, relația dintre partea administrativă a Parlamentului European și partea politică a Parlamentului European. Eu văd că suntem în aceeași barcă, atât administrația cât și politicienii. De altfel se și simte des un sentiment comun, că tragem la aceeași barcă și nu e nimeni deasupra nimănui. Suntem colegi, noi suntem, cel puțin în biroul nostru, suntem foarte informali, umani, sper cu picioarele pe pământ și nu ne considerăm nici cum. Iar partea administrativă este foarte, foarte importantă, pentru că de funcționarea administrativă bună a Parlamentului depinde munca politică a parlamentarului.
un lucru care nu-mi place, de exemplu, în pandemie, este un anumit haos al întâlnirilor. Înainte era totul foarte bine stabilit, erau săptămânile foarte clar diferențiate, dădeau o previzibilitate. Telework-ul, care mie nu-mi place ca metodă de lucru, pentru că mi se pare puțin personală și nu e metoda prin care se poate face politică și relații interumane. Telework-ul permite practic întâlniri vineri la 12 noaptea, sâmbătă la miază, deci nu mai există niciun fel de regulă. Și este un lucru care după mine este dăunător. Parlamentul acesta avea o tradiție foarte frumoasă de a separa lucrurile și de a crea o previzibilitate și cumva pandemia le-a busculat. Bineînțeles că este și mai ușor să ne auzim oricând, oriunde. De altfel, eu sunt într-un hol al Parlamentului European, într-o marți oarecare, pentru că aici m-a prins... Etajul 3, cumva? Etajul 3. Pentru că aici m-a prins interviu, pentru că am mai avut încă 100 de astfel de interacțiuni. Lucrul acesta creează totuși un pic de busculează relațiile umane. Eu, sincer, aștept un viitor care readuce întâlnirile fizice cât de mult posibil, în același timp lăsând în mod excepțional și avantajele teleworking-ului. De exemplu, mulți oameni cu copii în perioada asta au putut fi mai mult alături de ei. Eu sunt unul din acești oameni, am un copil mic de 10 luni și pentru noi a fost în parte și o binecuvântare că am putut lucra de departe. Ca să completez puțin ce a zis domnul Ștefănuță, cred că noi, din punct de vedere al dimensiunii administrative, rolul nostru e de a-i sprijini pe deputați cât mai mult posibil, de a îi ajuta în munca lor. Într-un fel, dacă aș face o comparație cu Formula 1, cred că pentru mine deputații sunt cei care sunt la conducere, la volan, iar noi, personalul administrativ, suntem cei din jur, suntem echipa care încercăm să sprijinim cu cât putem, fiecare cu experiența, cu abilitățile, cu cunoștințele pe care le are, astfel încât totul să meargă cât mai bine și mașina să meargă cât mai bine și să ajungem acolo unde ne dorim. Fie că e muncă pe dosare legislative sau alte activități ale Parlamentului, domnul Ștefănuț în Comisia de Bugete, în Comisia de Mediu, sunt dosare foarte importante care sunt acum în discuție. Deci tot ce facem noi este să sprijinim, să anticipăm puțin ceea ce se întâmplă, să ne gândim la ce se poate întâmpla și să venim repede cu soluții, cu răspunsuri, astfel încât să putem facilita activitatea politică a deputaților și a Parlamentului în ansamblu. Același lucru se întâmplă și cu privire la sesiunile plenare. Direcția noastră este foarte strâns implicată în derularea sesiunilor plenare și acolo încercăm să avem o privire de ansamblu, să acoperim toate dosarele, toate incidentele procedurale care pot apărea, astfel încât să fim pregătiți. Bun, având în vedere că ora alocată cumva aproape a trecut, dacă nu a trecut deja, și știu că Nicu mai are și altă întâlnire, aș vrea să vă las pe voi, Monica și Nicu, să răspundeți la următoarele întrebări care sunt puțin mai tehnice, ca să nu răpesc și eu din timpul interviului. Și noi, Ana Maria, eventual putem să mai discutăm pe subiectul, dacă te interesează. Eu rămân la dispoziția voastră oricând și știu unde mă poți găsi. Da, așa sigur, că îl las pe Nicu. Cu mare drag. Cât timp ați mai avea dumneavoastră la dispoziție? Tocmai am scris următoarei întâlniri, că sunt în întârziere cu 5-7 minute. Din păcate mai mult nu am. Ok. Aș vrea să vă întreb ce provocări ați întâlnit în activitatea dumneavoastră în dimensiunile din care faceți parte? Cred că principala provocare pe scurt a fost anul care a trecut, 2020, a fost foarte complicat. Toată activitatea s-a schimbat, a trebuit să ne adaptăm foarte repede și una din realizările pe care le-am avut ca instituție a fost faptul că am reușit să continuăm să funcționăm. La toate nivelurile, toată lumea a făcut tot ce a putut ca să permită adoptarea unor acte legislative foarte urgente, legate și de COVID, legate și de Brexit. Deci pentru mine a fost absolut impresionant felul în care ne-am mobilizat cu toții la toate nivelurile și am reușit să ținem Parlamentul activ și implicat. Pentru mine, primul an, principala provocare a fost să avem procese de echipă care funcționează. A fost greu să-mi construiesc echipa, a necesitat foarte multă energie,
Am dus foarte multe interviuri, am angajat oameni din țară pe principiul competenței, am avut mereu concursuri și să ai o echipă de 9, cât suntem noi acum, nu este, c'est pas évident, cum se zice în franceză, adică nu este simplu și faptul de a avea o funcționalitate, o eficiență, faptul de a putea avea acea mecanică de care vorbea și Monica, pe care am numit-o Mădălina înainte în cercetare, nu a fost deloc ușor. Într-adevăr și eu simt această metaforă a sportivului care este în teren, sportiv care nu este totul. Adică un sportiv înseamnă o întreagă echipă, înseamnă pregătire, mii de ore, înseamnă psihologi, nu știu, deci sportivul în sine este doar imaginea pe care o vedem, dar în spatele lui sunt foarte, foarte mulți alți factori fără de care sportivul nu poate performa. Deci cumva așa văd și eu, cum a spus și Monica, această activitate. Ca una de echipă. Mulțumesc. Aș vrea să vă mai întreb și cine sau ce anume vă inspiră? Faptul că lucrez pentru Parlamentul European e o inspirație în sine. Și în același timp foarte mulți colegi pe care îi văd în fiecare zi, cum se comportă, cum abordează provocările, cum merg mai departe, indiferent de dificultățile cu care se confruntă, știind că toți lucrăm pentru același scop comun, pentru a ne fi tuturor mai bine. Pentru mine asta e ceva ce mă inspiră în fiecare zi. De aceea, activitatea nu e niciodată plictisitoare. Faptul că lucrez pentru un proiect istoric este o super inspirație, pentru că așa ceva nu s-a mai făcut în istoria lumii, integrare la această scară de țări, faptul că vin dintr-o comună de la țară și astăzi sunt și reprezint țara în Bruxelles, este o onoare și o demnitate foarte, foarte importantă. Demnitate nu în sensul de superioritate, ci de responsabilitate foarte mare. Eu așa simt cel puțin. Dacă mă întreb cine mă inspiră, nu știu dacă era numai ce mă inspiră. Da, ambele. Mă inspiră oameni politici decenți, care nu au uitat să rămână oameni, în ciuda meseriei foarte, foarte complicate. Îmi place Barack Obama, de exemplu, îmi plac câțiva lideri europeni importanți, îmi plac politicieni tineri. Aceștia mă inspiră și cumva încercăm să furăm meserie unii de la alții. Mulțumesc. Dacă doar un lucru aș vrea să adaug, apropo de cine mă inspiră, am urmărit îndeaproape pe Michel Barnier în toți acești ani și pentru mine el a fost o adevărată sursă de inspirație. Impresionantă munca pe care a depus acest om. Aș vrea să închei interviul cu o întrebare în ceea ce privește stagiarii. Ce sfaturi ați putea să le dați stagiarilor care ar dori să urmeze o carieră în Parlamentul European? Să fie pe fază, să fie pregătiți, să aibă CV-ul la zi, să se uite în jur, să profite cât mai mult de săptămânile care au mai rămas din stagiu, să pună întrebări, să-și facă contacte și cel mai important, sunt foarte multe ore de muncă, cum a zis și domnul Ștefănuț, foarte multă muncă. Odată ce depui tot efortul, oportunitățile apar și este doar o chestiune de a le recunoaște și a le prinde, a nu le rata. Lângă ceea ce a spus Monica, să-ți ții urechile deschise, să comunici cu oameni, foarte multe oportunități de carieră vin din simpla comunicare cu oamenii. Prin faptul că își deschid viața sau își deschid visele și viziunile către alți colegi de aici din Parlamentul European, se pot înfiripa oportunități profesionale foarte importante. Parlamentul European, ca orice altă instituție din lume, funcționează foarte mult pe simplu faptul că știu că există cineva care se interesează de nu știu ce domeniu. Dincolo de asta, să încerce să aibă și o privire de termen lung,
să se gândească ce îi pasionează cu adevărat și să investească foarte mult în acel domeniu, să se specializeze. Cred că ajută și asta. Vă mulțumesc foarte mult pentru răspunsuri. O să mai adaug și eu ceva, în continuare a ce a zis Monica și Nicu, să fie în permanență curioși și să nu le fie frică de eșec. Este foarte important. Având în vedere că timpul a expirat, îmi cer scuze pentru întârziere, în orice caz, și vă mulțumesc foarte mult pentru acest interviu, pentru timpul acordat și pentru informațiile valoroase pe care le-ați împărtășit cu stagiarii Schumann. A fost o deosebită onoare și aș vrea să vă urez mult succes în continuare în carierele dumneavoastră. Mulțumim! Voastră. Mult succes și ție! Mulțumesc! Și o zi Mersi mult de frumoasă. invitație, a fost o plăcere. Mulțumesc și eu! Numai bine, Mulțumim. salutări și Monicăi. Mulțumim, Ana Salutări. Maria și Mi-a Monica. părut bine! O zi La frumoasă! revedere. Mi-a părut bine! Frumoasă! Pa, pa! Pa!